Și ție anchi fapt? Mie 929, 11 februarie. Păi cât tata erai tine? Cât tata ești? Și iuhi faptul? Bulgaria. Era România atunci. E, și tu ții hoară. Așa. Și care era părințele atâi? Subtil și Maria. Și dar ta Maria de ții fumele era, de ții Gaci. Gaci. Gaci, da. A Gaci fu suia vzită, era celnița acolo plasa. Spirul Bulamaci la cele. Bulamace era care? Spirul? Care? Spirul Bulamaci. Spirul Bulamaci. Balamaci, nu? Bulamace, da, lasă să zic cum știe el, Da, că da, da. e important asta. Da, da, da. Mulți se pronunță și cu Cu dățilaritate, da. Bulamace. Deci el era celnicul acolo. Da. Așa, ții știi de la părințele tăi, ei când nu vineră? Că unii când să vină tu 25 și alții tu 28. 28 vine noi. 28, da. Și 29 vine cu mine. De la ei și cum știi pirmicul, că ți vine în România, părințele tăi? Eram români. Și se lupte grele cu grecii, cu turcii, cu... Știi care fură delegați ca să te vinera România, de acolo, din plasa? Tudor Belu, zis Raca Belu. Tudor Belu. Zis Raca Belu. Și mai era și altul? Nu, el era. El. El îndreaptă și lucrurile astea. Dar la realitate, Beza, ții amestica cu Beza, ții era coninga noi, vis-a-vis de noi, ți stătea la tunarea acolo. Era ziaristul. Era ziarist. Da, și este. Beza Gheorghe. Beza Gheorghe, da. E. Că nu știu cum dismutările la tunare. Era cu natăs acolo. A, tati Lenuța, Vițina. Nu, meu, Vițina noastră. A, știațea vinerii ei, da. Ești de București. Ficiorul lui Bâneață. Paul Beza. Azi e numai lui. Da. Părințele tăi când vin acolo, frașa, lădea de casă, nu? De 10 hectare. 10 hectare. Dar casă? Casa fețul din pungă. O fețelă din prazele lor. Da. Tine ești cel mai mare la ale? Nu, cel mai mic. Cel mai mic ești tine. Am 3 surori. Care sunt tu surorile? Una Florica. Și mărtată eu. Da, Ghiță Anastasie. A, de la Palazzo. Da. De la Palazzo. Păi este soii cu George Dima. O ai nipot pe George, la ale. Tot. Este la ale George. Așa. Sofia. Uitată la nașul Nicolae. Ți o vătămară, nu? Da. Ți o vătămară legionarie. Asta o te întreb. Da. Așa, iau, nu-i problemă. Și Costicea Olimpia. Și teta Bia, da. Era vecina noastră. Da. Basu Tudor. Costicea. Costicea e Tudor. La Liraca, da. Așa, știi, erai noi Maniclu. Dacă mă născui în 28 Ți vă că surările sunt născute în plesa tuti. Plesa. Băneață? Niciuna. Murile tuti. Așa. Acolo frașari. Nisești la sculie? Acolo care era dascalul? Ți dascal avut și mai ții? Ionescu. Ionescu. Avea vreo dascal armână acolo tuhoară? Nu. Deci mași români. Români. La Băsearică era vreo armân? Păi era peftul macedonian. Care era? Estoa... Nicolae.
Nicolae Popescu. La Papa Sole Luisi. Mhm. Da, exact, Papa Sole Luisi. Popescu. Nu-i papsul Afensului? Tatsu. Papso al Nicu. Al Nicu, da. Deci aici Nicolae Popescu, aici era preftul Da. din ples, dit Frașer. Așa. Tini, și cât duchești să... Câți armâni era frașeri, tu hoară? Cam cât infumei era? Am 150. 150. Era tu splisoț, nu? De Pleasa. Tu-s de plesă. Mas nu alătusescu, sculia nu era adrată... Sculia avea, țin minte, avea numă? Sculia? Ei nu. Că am ghivăsită că un nacu scrima ajutătii sculie și Nu ți nu țin minte. Și am la băsearică. Biserica de aici. Băsearica de... De fapt, din Macedonia. Ei o adra, nu? Adunare prați. Adunarea frați din localitate, de la Norăiaș. Asta, Frașar era hoară nouă, nu? Era adrată. Nu. Și ca fi un om de ali prasti de biserică. Țin minte pictura de biserică e asta? Nu țin minte. Ai avut de un Iorgu Steriu? Iorgu Steriu am avut. Nu? Țin minte țiva de el? Nu știu. Era de pleasa și ajută la biserică. Nu ți-am minte. Nu țin minte. Eram copil. E. Poate să știi băla de pile. Păi de-aia înțelegi că vreau și cu el și de la dar v-ați vedea. Este El este strănipot al Iorgu Steriu. al Iorgu Steriu. E. Și el mărat lui tot caftă să află torlul ăsta papsului, dar nu para poate. Acolo la biserică, el era tot de plasa, dar era fugat de multul chiro. Și de și el practic pictură sau pentru... Pictură și catapeteasmă. Da, ticoni. Ticoni, da. Ți vreau să te întreb, când o arsi hoara, ți-mi minte? Ți-am minte. Era tu 4 dăți, nu? Aveai 11 de ani. Tu 4 dăți sau tu 3 dăți în au? 39 ultima regională. E, va te întreb și te asta. Când o arsi hoara, tu 4 dăți biserica arsi, nu? Nu. Nici școala, nici biserica. Deci, nici școala, nici biserica. Fii atent, de fapt biserica există. Dacă nu arse atunci... Am întrebat pe mai mulți, nu ars. Era vis-a-vis. Școala cu biserica. Deci școala cu biserica era vis-a-vis. Da? Tura, părințele a tăi, în afară de dații hectări a țării, a cumpărară și altul loc? Nu. Ei își lucra singur locul? Ei Singur. nu lua alți oameni? Putea să lucreze tot? La Sicilii 6 patru. Ați-a lua oameni. Lua. Și ți lua vârgari, turții, ții? Lipoveni. Lipoveni. Interesant. Din comună Tătărița. Din comuna Tătărița. Tătărița. Deci ei ajuta la sițirat, da? Da. Ținea și oi? Da. Cam câte oi aveți? Tatăl meu nu ține multe oi, avut fașe, E. în jur de 20 de oi pentru casă și țineam vaci. Două vaci cu lapte. Una făcea toamna și una făcea primăvară. Afentul, acolo când era pleasa, ții lucru, Adra, era cu oile? Cu oile. Cu oile, nu? Bunicul avea hane. Aha. Cum îl chema paptul? Nașul. Tănase. Tănase nașul, da. Deci aici era Afensul Afentului, nu? Da, papul. Paptul, e. Și el ținea hani. Da. Știu, ținea acolo, pleasa e... Pleasa de jos. Aha, pleasa de Eu ghios. ne simt noi sau ne simt la Da, pleasa de ghios. Eram duși pleasa. Tolbanii. Da. Paptul Bănăzi în România, era mortul de acolo. Nu, muri în comuna Elișește, la Suceava. Elișești. Eu muri și muma mea. Da. Te cați vezi traseul, da, pe aia.
Acum muri și muma noastră. Aveți neasă vloară? Lale? Nu mai. Nu mai este, nici noi nu mai este. Și papul ăsta care ținea Hani... Când muri, trebuie la Ritasi, când muri la Ilișești. Și cât stătură la Ilișești? Ilișești și Zudit 40 până 44, nu? La Ilișești ne iasem în 1941, 3 noiembrie, ți-am nici casă. Când debarcăm la... 3 noiembrie, da. 41? 41, 3 noiembrie. Aha. Bun, hai că vă turnăm cu lihnare, că voi să întreb de Efrașa și de acum vă turnăm la Păi da, ca să nu Dar greșești. interesant că e 41, nu Păi 40. 41. Păi nu, păi da. Când spuneam 40? Când în septembrie îi deportară, îi mutat. Va-l întrebăm asta, va-l întrebăm. N-avea când. Voi să ne întrebăm heamă ti Frașa. Tora, ved că va te întreb, uite, mutrea, sora asta ta, Sofia, care era mărtată cu nastul Nicolae, aici nu e cel care a fost vătămat tu... Da. Fură vătămați 3. Nastul, Memu și Mangalița. Așa. Cum îi apofosiră să-i ia? Că ei după ții luară. Ea stau tuturor atunci. Cum? Tuturor, ea stau chestia la primărie. Îi încliseră proda. Și apoi ridicare pe ei 3 și de vătămară sinistra. Deci ei era încliși. Noaptea ți-au luat. Aha, îi luară noaptea. Dacă n-ai vătămară. Păi se știe că Carol al II-lea atunci vede ordinul și ne se rădă horii. Deci a doua zui vătămara, nu tu zuațea, nu? Tu zua când îl vătămara Arman Călinescu sau năzul după? După Arman Călinescu. Da, după, da. Și aistoa, cum n-a ții, avea atunci un ficior și o feată, nu? Ei nu, avea fumealii. Avea feata, ce-o burtă măsa. Era însărcinat. Era însărcinat. Da. Deci feata era faptă și... Azi era bărbatul ăla de Sofichi. Sofica o reveastă. E ficiorul La ei. spirul la Constanța. La vine noi. Tot la Teja smârtă? Da. Puteam nu mă La Leda este una feată Andreea Teja la Constanța. A cui feată si bațeau? Că seamănă cu Ața care cântă. Ți cântă. Soi cu voi sibă? Nu știu. S-o sibă de Covălnicianu. Și ficiorul... Costel. Cum îl cheamă? Costel? Costel. Da, muri. Ai mortul? Da, da. Din păcate, da. Și feata Arbâneață, Ana, Mânia de părățat. la Constanța mi se pare că e mărtată. La vile noi. La La Constanța. Vile Noi este, da. La Vile Noi, da. Urmărați lui să când nu vreo tihim și... Da. Tora, vreau să te întreb un lucru. Lu zi tu mai multe turli, nu știu, tora care avem, dar de apoa când vine la tu 40 când s-a lăxit populația, fură vătămați ținții oameni. Un fu doi Bileca, Cola Șmita Bileca, un Marius Bațu. Ținții, da. Costa Culețu, care fu primarul era, da? Și Spirul Dumitrescu, liberal. Aici aduc ei avură că bati vătămarea ților 3, ea și minduia oamenii. Cum știi tine? Ei era plătiți. 2000 de lei pe timpul ținut, nu 3000 de lei pe timpul ținut. Și Dumitrescu la ținții, că era șeful. Plătiți tițiti lucrurile astea? Da, de spionaj. Aha. De apoa, aici oamenii au avut jucărește un rol că îi scânță dusiră Palazul și alții Elișei și Suceava și nu și zură de aduni, adică fu una problemă ti lucrurile aici, ei nu, n-are nicio legătură. N-are nicio legătură. Noi eram la Roseți. Deci tu 40 la Roseți azi. Păi la Licas era cu tata, cu familia al papului. Și nu ce la fel erau. Și cât chiroși zutu Roseți? 6 luni. Primăvara ne ridicat, ne-a dus la Caramanchioi. Zici Vitila Bătianu. Deci Caramanchioi, Vitila Plătian, da?
Vestitini știi, Lali? Tulcea, Turcia, da. lângă Babadac. Și ai 88 de ani, Lali. Bravo, Lali. Foarte bine ești. Da. Fic sănătos. Și pe urmă ăsta, deputatul este, la capelul ăla, deputat demutat, că era malare atunci acolo, mureau oameni pe capete. Racabelu era deputat deja atunci? Deputat de Durustor. Și acolo Caramanchiu și zut cât? Nica vreo jumătate de ani? Vera și Vera. doamna Fruțiu. Deci tu 3 noiembrie 41. 3 noiembrie ne părcăm la Păltenoasa, Ilișești, gara Păltenoasă. Era între Suceava și Gura Comorului. La 18 km, din Suceava, 18 km, Gura Comorului. Deci voi aici, anoci, cu voi fuțiră. Cum că tot? Cu voi fuțiră. Exact așa și la noi. Da. Exact și tata. Tata era ficior și el, da. Ia cine mi-a... Buna muma. Muma comurii mărata. Da. Și acolo vădeai în loc? De loc și case nemțești. Locul cât era? Câte hectare? Ținți. Ținții. Și casele nemțești că ți avea fuțită, nu? Da. Acolo aveau vrei, nu? Acolo nu mai lăsași. Mașsași. Da. Era acolo mesaj. Și era ermă, era goală hoara? Gură mare. Știu, dar era goală când vă ne-ați Nu voi. că avea România. Avea români, avea români. Mulți erau români ca nemți. Deci era acolo de români. Mixtă, da. da. Și cât e fumei fuțiră? Ia să întreb. Lale, cât e fumei fuțit? Ilicești? Cred că în jur de 100. 100. De fumei, da. Tu splisoț. Nu sprisos. Și alanță dusiră palazul? Nu, Suceava, pe partea la Suceava. Da. Deci alanță fură una parte din Suceava. Da. Și palazul nu-ți dusiră în scânță? De prota palazul? Nu. Nu. Palazul ajunsiră m-a amânat? Mai înalt. Aha, ații care ajunsiră palazul ți traseu agură. De frașari eu dusiră. Se face agnesie la Palazul Mic. Aha, palazul mic. Și apoi fugie în Bulgaria de toți. Ocupa casele, Palazul Bileca, Culeț, Dimani. Dimani, da, Dimani și Tora sunt acolo. Și cam cât kiloși dură palazul mic? Și din Găsătă. A, sunt unica. Poate George să știi, bă. Bine, George Prescu. Mai întreb, Da, dacă mai știi, ți sunt acolo. Acolo cu bănatul tot și cu locul, nu? Ilișești. Da. Cu locul și... Îl dădeam în parte de munceală. Pe România. Tatăl meu era cam bolnav. Faptul să zici că muri acolo, Ilișești. El mai avea mirachea asta, să țină hanii sau nu? Nu-ți mai... Era bătrân. Era uș, nu-ți mai minduia la asta. Nu era 100 de ani. 100 de ani. Tora de Ilișești fugit când tu? Aprilie 44 i tu ții mers? În martie, puțin. Martie. Ne refugiem în Utenia, județul Dolj. Tu ții hoară? O burșă de câmp. O bărșea de câmp. Puțin trei părți, o parte, o burșă de câmp, o parte la Dăruvare, Da. și o parte la Ezimcea. Zimce.
Deci tu 3 locuri. Da. Și acolo și zut vreo an. Un an jumate, până în 45. 45. Și atunci ai nasit Săcălați, nu? Ne dus Banat să călas. Săcălați, da. Și papa nostru era cu voi? La fel? Tura, vreau să te întreb în cheamă de Săcălați. Vrei să întreb Nu, ceva? nu, că... Vreau să te întreb în cheamă să zic în două lucruri când sunt oameni ți aflai ăla. Avai una carte eu zici de Banat. Câte fumei peste pșește că era Săcălați? Să călas, poate era 200 și ceva. Peste 200, nu? O să zici că ești mai mult, îmi pare. Peste 200. Da. Și era mași plisoții, era și șopani. Nu aveam șopai noi. Nu, mași plisoți. Numai plisoți, era fași, aici de să călas. Și Beșinova era misticați? Sunt sticat și oți și șopai. Tu ai zis Dudești noi. Da. Eu era Piteni, aici Pitu era la Dudești. Da. Ei era Vișinova. Cum vă achipăsați cu șopanii? Sunt cuscrați? Vă încuscrați cu ei? Cum? Vă încuscrați, nu? Păi de cât v-am așa și Era Da, India limbă, da? Da. șopai de ferci de numire, cum zice, Bănat, Ardeal, Da, regional, da, și de Dobrogea. De la Șopot. De la șopai. Da. La șoput. Deci cu ei zburăm Idia cu șopanii noi. Că... Îmi pare că voi ziceți râul a estoma când a sab din heama altă soi. Nu știu, când a sab din ma sonor. Râul. Da. Râul. Dar mine cu Toma Enache, mi găsesc extraordinar, el e șopan. E. Extraordinar. Deci nu tu ești. Cu voi este diferență. Da. Dacă Toma Enache de la țări din Cogălnicianu, șopan din Cogălnicianu, zbură, știi, armânea, știi, ca noi. Tip ca noi. Da. Aici s-a dimarhul primar care fu acolo? Fu aici Popescu Andrei, fu Să călas. Săcălați, da, Popescu Andrei. Și mai fu altul careva de poate? Ce fugim noi nici cu. Ce care pe noi. Armaseră în scânță. Rămase câteva familii. Aha, stai că nu sunt din grup să scoți. Ți vă zic că Popescu Andrei fu primar. Papul soarei Andrei. Da. Dar uite, nu apucăm. Că nu ne simt până Nu acum. se, da, e mort totul. Da, a murit acum 2 ani. Da. De apoi nici cu zicești că fu... Da. Câte fumei nu luară, nu limutară? Țării de fășură de rămase 10 familii. Mi se pare că a rămas și Petra Spau acolo. Teta Marica, mi se pare că vineri și ei? Ei iară vădeni, la Zamna vădeni. Da. Da. Deci să călas, fuziui 4 garnituri. 4 garnituri. Deci iunie 1951, da. Deci 18 iunie, fu asta Da, 1951. Ierusalim. Ierusalim, da. Și eu dus el garniturile astea, una de ele. 3 garnituri, nu dau garnituri. Da? 3 garnituri vine la frumușița. Așa. Și avantă? Una garnitură la Zamna vădeni, 5 garnituri. Și unul la Petroiu, de Tești. Tora cum limuta? Era vărnă în regulă? Voi erați tot în soia, tu în loc, nu? Bine, am mai toamna E. și când vine de la balcul de asta, la ora 3, la mea clasă, era 3 linii de clasă și noi ziceam că cereale. Și nu știam că o să ne mută până noi. Milițienii veniți o săptămână, făceam instrucții. Și nu veticnii aveau, ce fac aței acolo, nu știa văr. Nu putea să dă. Nu știa văr. Secret. Secret. Și când ne-am dus la Frumușița, ne-am dus să lucrăm la câtul cămine, spune așa. Și a venit și băieți moldoveni cu boi, noi aveam case, noi aveam boi. Și unii au fost la noi la Săcălas. Și ne povestea. Și am depărtat la Timișoara, ne-a dat hrana rece pentru 5 zile.
Când a trecut linia ferată, a venit, zice, un jep și ne-a zicea și ne-a ținut cuvântare. Fiți atenți, aici sunt dețesiști, sunt legionari, sunt liberali, sunt contra poporul. Contra poporului, da. Dacă reușiți fără să fie nimic, 30 de zile concediu. Asta nu chibă revolte, nu chibă Ridică, oameni. Da. Soldatul care a fost la noi, ne-a spus la anul de sobă, înăciți. Ți-ai vreo 6 rațe, el și de așa cu arma săracul se plimba, nu avea voie să nu încuta cu vecinul. Sau să vie la cineva. Ca să ne sunt întregi? Sau Nu avea voie să-și din curte. Și am mult să vacă, avem 2 vaci, unul cu actul era gestată și am pus ce am pâine, mică pâine. Deci al soldatul. Și noi și plătea, uite, mâncăm din ceaun și să-l spregăteam târziu. Că ce vinovat ești băiata? Păi de fiecare stau eu la gard la pâine și mănânc. Și am mâncat și eu și și la rață. Măratul, da. Și ne-a dus în vagoane, pe deasupra vagoanelor, la capătul, lângă o locomotivă, unul cu pușcă mitralieră, la mijloc, 2, al doilea, și al treilea altul, că dacă pleacă cineva, fără sumație, să-l împuște. O, Doamne, Doamne. Dar să trecem și de iata. De iata la Litasi, să trecem. Știu, vă să întreb și dar voi să întreb în ea o prota de oamenii ăștia, da. V-ați zândit că între nume de oameni ție afla ea, ea e un document cu săcălas, Tora oață că cu tot era 360 de săținții de fumeli, multe, tora nu știu. Era mulți. A oameni trebuie să era 360. Peste 200. Da. Da, tora o stați-mă, cred că nu dea seama de dimensiunea asta. Bine, poate și Alătusescu și aței, că nu... Da. Deci tora, dă-ți tine scânți oameni, Popescu Andrei, Da. elemente suspecte. Suspecte, da. Popescu Andrei. Dă-ți aua, vrei să ghivăsesc cu ea, măi? Zic, da. Adică te discorni ea, mă, că poate fi armat și nu... Să nu te obosești. Nu te obosești în ea, mă. Va să zic eu în ea, mă, ți dă-ți-aua. Asta nu va zic că ideea nici ea ți dă-ți-aua, că poate îi arăt și ei, că sunt de la securitate externă. Popescu Andrei, originar din comuna Frașiari, fost membru al mișcării legionare din anul 1936, provenind din organizația Frăților de Cruci. În 40 a fost numit în Poliția Legionară ca o compensație pentru împușcarea în lagăr de către poliția lui Arman Cănescu a vărului său. Să zic că Spiru Popescu, ațel care a fost vătămat, era cu surinul lui. Da, cu Sfântul. Da, deci era, așa este, nu? Aha. Zic că Tahar Teațea, că vătămară cu surin, su Teațea la drară tu poliția, o dogară tu poliția legionară. Tora oa zici că el îi arestă în 23 noiembrie pe aței ținții, aței de Frașiari. La Roseți, ți-am amintești că a doua, știi? La Roseți era ăsta. La Roseți, din Roseți, da. Erau venit. Și împreună cu echipă, îmi pare că e o închidătură, zice că împreună cu echipă sub comanda lui Constantin Colimitra. Ți putea ți-l zadarea tare lucru. Ți-l era, care era politic. Da. E așa este? Aha, deci nu, așa este. Da, și Și Constantin Colimit era orător, orator, foarte deștept. Zburaghini, Scrie. da, Zburaghini. Constantin Colimitra. Deci caietul, apoi este ți-l caiet? Nicolae, frate lui. Fratele lui. Constantin Colimitra ți-a scris despre clasa? Da, ațel. Citu America? Citu America? Nu e America. America, da. Da, vezi, ațel, este ațel. Zățea și, în calitatea lui, de zățe de Popescu Andrei, în calitatea lui de polițist regional, a arestat în ziua de 23 noiembrie 1940 pe 5 foști democrați refugiați din comuna Roseți, împreună cu echipă de sub comanda lui Constantin Colimitra. Și după aia zice că e vătămară la Jilava, peste dau 3 zile. Nu la Jilava, când eram refugiați, adică când eram deportați, lucram la un secție și vine un oltean din pușcărie. Da. Și băga ca șef de echipă. Și povestea el că când de scumară pește capitanul, îi afla cu Zgrumați. cu ștean de gușă. Da, zgrumați. Și din ordinea tasul capitanul moarte pentru moarte. Da. Și se decude la coapă cu pălă ținește la Jilava, cu sape în vătămânți.
A, cu sapa? Țapă, lupată, ți-a ai vătămă. Toți câți au 70. Da. Fără 70. Da. Pe comuniști nu-i vătămare, dar e vătămare mici. Da. Și de apoi zis ideea asta de Andrei Popescu, a fost un timp ajutor de primar, apoi ulterior primar, după care a fost apoi arestat, deci la arestarea cu 4 dăți în nouă și băgat la hapsi. De apoi zis, învață ca să te odihnești să-mi cheamă, că Masi armas, așa poate să ne zici că Masi era la spital, îmi zici că a avut glicemia cum ai tora, o ai bună? Astăzi mai este una foarte bună. Tensiunea? 14 cu 8. Bună. Și glicemia? Deci mie, aseară noaptea, Era 300 de să-și. da, și ceva. Și tora o iginii? Deci era în oficiul 219. Dar tot e mare. Mai scăzut, Nicheam, dar mai scăzut. Mai scăzut, dar e tot mare. Mi simt mai chine. Ești mai Dacă lipsește să iei ceva, adică să nu și de moabică și poate lipsește să iei fără hapcă sau... Nu Deci lipsește ne să iei dăți, fără da, hapcă, ne să dăți cum te zici că simți, nu- ne dăți cum te simți. Și mastii nu te duchești să ghini, ne dărăsim o lășună. Dacă mai vezi o întrebare, Nu, am, cum? Am ca băiat lucri. Voi să te întrebi de cu Chiră, dar... uite, mă întreabă, zice de un Gheorghe Docu, Gheorghe Docu, originar din... Giuțătocu. e papă, la Ligioja. La Originar Ligioja. din Babuc. De Babuc, tata, Docan era de la Babuc, tata e Babuc. Din Babuc. Tata este din Babuc. Fost membru al Mișcării Legionare din 32, decorat cu crucea albă La Lemea, pentru da. munca depusă. Deci ai situația este cu tine? Păi era verișor primar O afrântul. cu tata mea. O afrântul. Da. Nu, Cu pap, cu pap. Verișor primar cu pap. Amer. Cu Lambridoc. Verișor primar. Păi înseamnă că papul Mita cu tatăl său ala lui George erau frați. ei era patru fațe. Era Mita Docu, Ba de și așa Docu, așa. Mita era acolo. Asta se cheamă, mai zi numără că Mita Docu, deci. Mita Docu, Da. Așa, ți-a? Nașu Docu, Nașu Docu, Tănase. Da. Pila Docu. Pilea Docu, și ce copii a avut Pilea Docu? A avut un ficior și acum Nu știu, nu am înțeles. Așa? Șalant? și Nacu Docu, Nacu Docu. tatăl Răstin Docu. Și este, da. Tatălui Aristide Docu, care oare prințem la Lali, trebuie să prințem la Lali Tiri. Da. Și ăștia sunt o frați? Da, frați Toată fața. și Aristide au avut frățiori pe papa mea. Aha. Dar Nacu de la țin număriți, cum îi ziceți? De la Nacu țin. Ion. Ion. Vezi? Da, da, da. Ion. Aha. Bagă și ca să... Așa. Nacu Ion, da. Torați, vațile ghivăsesc șcurtoaie. Stai și de apoi va te întreb alte lucruri. Că ți zic și îmi pare important și să te odihnești să-mi cheamă. Eu vațele zic, știi, mași vazele iază și bas să se pară că știi ceva, vă anăziți. Aristide Cutina e cel care i-a drag cântiții. Da. Originar din comuna Frașia, județul Rostor, fost membru al Mișcării Legionare în 32, supranumit poetul macedonilor, fiind autorul mai multor cântece legionare. Țin minte la adevăr cânti cum fugit voi, cum astea, cum cu deportarea? Țin minte ceva de asta? Și poate m-ați țin minte că vă dau zboare de cântic. Luni era zare, este negălbinare. Una luni la hinană este negălbinare. Lunta Hina, Nastălăie în gălbinarii. Un soldat de la portă și milițianul intră în casă. Cu iertare, ăștia. În gălbinarii. Un soldat. Și de la portă și milițianul intră în casă. Așa. Era ca cântic, nu? Adră cântic de deportare. Îți zici că asta care era cu Chira, fratele tu este de soia... de-al cu tine sunt ei, da. Da. Vânează nipotul ăla. Ațel, Alivani, bărbasul. Nu avea pap pe Aristide? Cai, Vasilica cu tine. da, Nu avea pap? frate de tatăl său.
A, frate de-a tată-su. A, Aristide cu tine a avut fumeaie? Da. Care sunt? Nanel, așa ăla, știi? Cu scronos? Feata... adică Carmena noastră. Nocaș cu Cuscra, da, Uli? Da. Erau fetele ale Aristide cu tine, erau ele? Da. Wow! Stai cheamă, Da, mai, da, mai da. zi-mi oară. Deci care sunt fetele lui? Victoria, Noca îi Da. Victoria. Așa ți-a. Șola îi țitora. Da. Șola. Și alanta este Florica. Nu? Parcă așa o chema pe ce era bona. Florica. Cu tine, nimărtată Vloară. Nimărtată Vloară cu scări. Bănează vrădiale? Murire, da. Murire, da. Este mama de cumnata mea. Deci asta Deci, e mama... cumnata mea o avea pap pe Aristide cu tine. Da. Dar nu apucă. Da. Și asta bânează, nu... Murire, da, ulit. Și Cuscra a murit și sora a murit. Da, ulit. Tinerii muriră mai rapid. Cuscra la 60 ani murit. Da, ulit murire. Da. Deci nu poți să dea ca detalii din familie, nu mai știi. Vă știți, Vasilică vă știi. De Cutina, de Cutina. O să știi, bă, vă știi. Aici, cum o cheamă la letase? Fia, sau la fia, uite. Fia. Mizean la tăti fia. E. Uite, știi, la letase cui fete sunt. La fia Cutina, Mizean. A cui fete era fia Cutina? Tuși cu tine. Al tuș Cutina, da. Exact. Dumitru. Dumitru, tușa. Tuși, spuneți Dumitru. Dumitru, da. Păi Vasilica este sor, e frate cu Tantifia, gata, știu tot, da. Tantifia știi, ca Martini, ca Vasilica știi Tantifia, da. Zice de un Hristu Cipu, frașer Durustor, membru Mișcarea Legionară, Da, știm și noi. parte din Stat Poliția așa, Legionară, 40. Ți băneață nică? Nu, muri, ficior, nu, muri. Ai stat în Diosul că sunt un Aici este Chitacip, nu? Îi ziceam, Chitacip, da. Nicolae Babu, frașer Durustor, Nicolae Babu. Vasile Bun, Colaba. Care este la ale? Colababu, Era la Vile Noi. la Vila Noi. La Vile Noi. Da. De apoi este Vasil Bușgoli, Așa. e de frașer, da? Delegat. Vasil Bușgol nu are un ficior negru Bușgoli? Țit America? Sunt Chita Bușgol. Aici să negru Bușgol Chita? Că e surat cu nățeată de la Linica noastră, Da. în Mociu. Dar Chita Bușgoli. Chita Bușgol. Și aici a zis, da, aici era frate cu acel Spiru Bușgol care a fost vătămat, tu credeți în nouă. Și zis că îl băgară la pază, la ței ținții care i arestare și îi băgară Jilava, îi băgară pe aici la pază. Stătul la pază, de pază. De apoi este îngrețit un Nisa Ghiță, de Frașei. Da. De apoi un Demosteni Caleșu, Din Călești. Și Și un căsor Cicu. da. care este ăsta? Da, din Hoară. Noi, Călești este la Ovidiu. Da. Dați-mi șapte număr de Mostene? Demosteni Caleșu, Da. Van Ten Ghel. Caleșu de dățea. Ten Caleșu de dățea, spune omul. Și ți fumei acolo? Lasă, după ea zburăm. Da. De apoi Vanghel Zechiu, ți era frate cu Închita, din Babuc. Vanghel Zechiu nu este tatăl său, Tică Zechiu? Nu, Angel zice, dar sol Cic. Gică ți sta pe stradă, ți-o avea pisora tău. Da. Aha. Oare e mamă pisora tău? Așa, da. Cu nata mea. Cumnată că era cu iata. Pardon, cu iata, soră, da. Pardon, da. Din Cumila, Da. din Frașari, dăsi când intră, tu trebuie să treci cu Mișcarea Legionară, Crucea Albă, Poliția Legionară, tot așa, și văd că mai mulți intrară tu echipa ți-al Colimitra care îi arestară pe ei. De poate Tase Becali mi deosu cu ea fensul al... Da, am citit Becali, da. Zățea și el, original din Frașari, de Rostor, a fost în Mișcarea Legionară din 1939. Păi cât să-ți avea el în 39 la Litase, era tu la legionari? Nu, sigur, asta e... 20 de ani. 20 de ani. E adevărat 100% că participă, uite, a participat la rebeliune. Da. Și la tu 40 participă când o fu... Dar nu la Limachi? El, chiar Tasi? Da. Tasi Becali? La flight-ul mai multe lucruri. Și la Limachi? Și la Limachi. Era frasoțel Da, soție. da, sunt feții capsi multă. Feții mai mult. Feții capsi multă, da.
Aisto este afensul Giovanni și Machia este... Nu, este tatăl sau ale fete, e socrul sau ale fetele ale Tasi. Aha. Ficiorul lor este însurat cu feta ale Tasi. Ficiorul la lor? Da, a luat un ficior de la, deci, la Machia este, așa, Toma. Așa, zice că la Tasi are un nipot, o cheamă Toma Becali. Aha. Da. Deci este are un ficior Da, așa. care este însurat cu Cu feta la Tasi, da. Cu Mariana. Da. Și zice că la rebeliune, 4 de soptul fu arestat pentru insultă adusă în public lui Stalin. Da. Tasi Becli. Da, tu 4 de soptul. Da, a făcut curajos. Da. Cu plimbat cu lanțurile de cicioare. Da? Bă, mărațu. Tasi Becli. Dar când de fapt Tasi Becli, măi? Să becri în 20. În 20? Da, era cam mare, da. Aha. Da. Atunci avea 20 de ani. 20 de ani avea, da. Dar care era, la Libușa era cam mare? Nu, Tasi. Tasi era cam mare ca la Libușa. Tasi. Bușa Becli e tatăl său Giovanni. Da. Era Tasi, era Maci, Bușa. Așa vinea, aha, da. Bușa de la Haralambrie. Haralambrie înseamnă, da, Haralambrie, da. Deci la Libușa era cam Anicu. Deci la Tasi așa mare era. Dar înseamnă că sunt sură cam amânat. Păi da, vachiloară că și de fude. El a susținut cu sură veacă de-a mea. Prima dată. Da. Și cu 6 ani el a susținut și o lăsă. El o lăsă? De cui faptă era? De Burova. Și Stăburova. De Burova. 6 ani nu a susținut și pe nu mai ulo? Nu. Ui, așa feții Gigi cu... cu verișoara mea. Și zice că de-apoi a fost judecat, fu apărat de 5 avocați macedoneni și a fost achitat. Da. Bă, dar cu stigioni, întrucât reclamanții nu s-au prezentat la proces. Păi, vice de procedură. Și dădea de răprat, dar ți-l-o zlughine la... Slăghi de la proces. Bă, genial. La frumușița, în seara de Crăciun, de la Bau, bătu pe secretar. Frumușița? Frumușița. Da. Nele Giavela Ion, era militar. Neli Giavela ți vestă oare... aici de pe șosea. Deci care e un secretarul de partid. De la satul. De la primărie. Secretarul de la primărie. Tot comunist era așa ți-a. Da. Și arestarea? Fugi, toate. Fugi de... Că pe care du-se la judecare și puțin mai... Și judecarea la Constanța. Și la Constanța, i-a dat pe una acolo, cât acolo. Și un avocat, Nasta, o chema. Nasta. Armân? Armân. La minat, dau țigană să scapă. Cum duci la mine? Cred că îți dăți imediat, nici mie nu. Deci ți-a dat avocatul ăsta? L-a scăpat? I-a scăpat. El scăpat. La minat, dau, adică... La mină? La mine dau și da. Că la scapă. Da. Și zic că mățugă noastră ne păcăm. Păcare. Îi băgă împăcarea și, da. Da. Să spara și că ne păcăm. Aduchi, știi cumva aici să ținți avocați care la apărare pe Becali, zice că era macedoneni. Mai știi care era? Nu știu. Cristu Dumitru, de-apoi Gheorghe Cutina. Cristu Dumitru, care este Cristu Dumitru? Te este omul găpsește țiva. Tatăl Chivii. Da, știi că este? Al Cristu Gândroveanului, frate. Cumnat, Chivia. Care este? Stai. Chivia, cum zicești? Chiva o cheamă. Paraschivă, cred că o chema. Tatăl Chivii zicea lui că nu avea tate. Tatăl America și nu mai vine. Stai că este o poveste în șate. Cum zicești? Afensul lui era Americie. America și nu mai vine. România, nici Albania, nici România. Și atunci el și sugă fratele liceu, Vasilistra. Și sugă cu soră de alcool la noastră.
Stai. Deci, takele kivii tora, ia zări hamnale. Care este takele kivii? Că mine nu te găsesc. Hristos Dumnezeu ți-o foaie. Al Corea? Și al Decebal? Și al Decebal. Oh, da. Dar cum le gățea lor? Hristos. Hristos? Aha. Corea și Decebal. Decebal în tot America și el. Așa ți. Și, da, tatăl său ale chivii, scrisești, să știi. Da, întrepsit. Ah, bravo. Bine, nu știam că o cheamă Hristos Dumnezeu. Și vine ordine de chemare pe front atunci. Pe front. Și îmi trebuie să merg camere cu colegii. Și îmi trebuie soldatul. Că Care este Hristos Dumitru? nu știam. Nu știam că acele cuvii. Nicolae Tom și-a de tare. Răstoare cu vreo 7, nu vrei să spune asta. Ai zis că dacă îi amsești, dar tine nu știai. Tine nu știai. Cum ea cheamă, da, umilizații, da. Deci tatăl său al Decebal era, deci, tachea lui Chivii. Și măsa de cui era al Decebal? Măsa de Nastu. De-al Nastu. De cola Nastu. De-al cola, soră cu cola Nastu. Nastu Nicolae. Tora dăsi de un alt Cutina, Gheorghe Cutina, frașeri, Gheorghe Cutina. care trecut la țărăniști. Igiță cu tine. Ghiță Cutina, da. Ghiță, da. Aici este Ai tatăl trecut la său țărăniști. ale tanti fii? Nu este Ghiță Cutina. E ale tanti, ai știi de pe, cum o cheamă? Oca, sau cum e de țară? Ia stăiam. Nacă este tatăl său ale tanti Aurichi? Aurica ți-au Cutina? Uica este de-al tău și cu tine. Numitul. Tanti Aurica este soră, Cu fia. e soră cu fia tanti Aurica? Da. Și soră s-a de pe frașar, tot de-al lor era. Nu. Care s-o de așa? Ți era la bichile la letase? Oca, sau cum o zicea, domnule? Ți-ai de așundă. La bici. Nu. Aurica, tanti Aurica n-avea una soră pe frașari, mărtată la bici? Asta e mică, așa ca grasă, ne cheamă. La bici, zi. La bici. La bici, e. Tera. Tera, mă, și Tera, da. Și tanti Tera era feată de-a cui? Dar Ghiță cu tine. Ghița. Deci Ghița este Gheorghiță? Gheorghiță. Uite, Gheorghe Cutina, ba. Deci, zic care era fata lui? Ca să... Deci, așa, Gheorghe Cutina avea una feată Tera și una Aurica. Și aveau doi ficiori. Așa ți-am, deci... Că nu am locaua, Iată, dar scrie... știți frații de Povali, Da. zburăm și... Da, nici pe nu mai țăra și-o minte, că mine nu sunt tot cu nu pare. știi numele este. Ce? Atunci a zis Li Îngrăpsescu. Știu. Deci, pe știu că sunt... Așa ți-am. Hai să mă Li Îngrăpsăim de Tică apoa. Cutina. Da. Tică Cutina și atât din Nicu. Aurel. Reli Cutina. Aurel Cutina. Deci aici sunt al Gheorghe. Da, Așa. Îngrăpsi. Și tora Gheorghe Cutina era frate cu Aristide Cutina Și cu tu și cu tine. și cu tu și Deci e Cutina. fratele Da, la fratele de Aristide Cutina. Da. Deci înseamnă că erau 3 frați. Trei frați. Da. Gheorghe Cutina, Aristide, Ghița. Dacă știi să-i scrie așa. De apoa mai ziții de la Becali Toma, Calabacu Toma. Becali Toma este la de socrul sau de Mariani. E. Calabacu Toma. Calabacu sau Talabacu? Talabacu. Aia e alăpusită. Talabacu. Nu e Talabacu. Calabacu nu e. Toma Talabacu. Ia ca ele. Bațu, Sotir, Manganița, Ilie, Șunda, Constantin, Ruca, Andrei și Bichi Toma. Ficiorul la Litasi. Bună ziua! Și colegul meu de comună. Alexandru. Spuneți, sipați, ne rog. Deci îmi dau și mânăle. Nu vrei să ți Și ăla. Ia și noi, uite, e bun, tora. Bun. Bun este. Tu ai tăi și una 14 cu 8. Ca de ficior. Iată-ne cât e... Spuneți, ne rog, spuneți. Și de apoa îngrepsește că Tahatul Săcălaz era un grup subversiv legionar numit Papanace, cu mândusii de Zotu Vasile. Socru soali, bunicul soali... Monica. Era Acum trebuie să- Zotul 1. Teja Constantin 2. Stai. Scrii pe pagina înaltălei. Teja Constantin. Tora, care este Teja Constantin? Că are număr de vastă. Mircea, știi Mircea Teja? Știu, de la Pantelimon? Frate de lui. Frate de Mircea Teja.
Era tu ideea echipă sau? Echipă. Da. A, și Teja Constantin, Zotu Vasile, Șunda Constantin, Că-ai Costa Șunda? Ai, lasă-me. Și la Costa a murit. Bichi Toma. a, și aici tu apare, Bichi Toma apare. A, uite, și Șunda Constantin este, da? Bravo. Care este Bichi Tomatora? Destini? Ale? Mai Bichi, De la, de la Andronache? de la Vilenoi. De la Ovidiu, la Ovidiu. La Ovidiu? Nu știu aici de la Ovidiu, da. A, și deci era Zotu, Teja Constantin, Șunda Constantin, Bichi Toma. La Ovidiu, stata. Ai spus? Da, Bichi? da, la Ovidiu. Luca Andrei, Luca Andrei. Și asta este una, da? Blat Sosotir, Da, și este. Memorie... Ai una memorie la ale... Johnny, uite, sunt ușa. Tu sunt tu carte băgați. N-a te întrebare pe tine? Nu, de documente, da. Aici sunt din documente scoase. Țin de stine eu. Să zic zițea oa. Zițea și Zotu Vasile, luară... A, aici era parea comandusită de el. Și fură arestați în 4 zățânau 25-26 septembrie cu tot grupul, niscând duși la București, niscând tu hapsi Timișoara. Timișoara. Și zițea și cei arestați și Becali Toma Machi, aici E, socru soare Mariană. Da, aici Cuscru luat. Cuscru, da. Da, și Popescu Andrei, Calabacu, dar zice Talabacu. Era tu cu T? Nu, cu T. Talabacu. Îndrepsirea este. Da. Popescu Constantin, Da. Hristu Dumitru. Aici e Cot Popescu? Cot Popescu. Ah, ia, și Cot. Coti. Coti. Constantin. Da. Și el acum 2 ani murit. Da. Nu știu, ține un misculai și o managonie cheamă cu interviurile. Să vedeți, mai minte vineam de atunci. Hristu Dumitru, Bațu Sotir, Da. Manganița Ilie. Nu povestea. Aici nu fă. Șunda Constantin, Ruca Andrei și Bichi Toma. Da. Ok. A, și Tora, să ne dă să-mi cheamă de Nicu Chira ta. Vă... Nu te-a făcut țin de să și... Și înțelegi, doamna. Așa, cum o clima Nicu Chira? Stil, domnica Stilul. Domnica Stilul. Ea era tot fărșelată, nu? Da. Și era plisoată? Tot. Și de-o luat, de ții... Să călasă. A, tu de să călas. De acolo, că acolo era tânhoară, da. Și ea ninti iu bână. El se născut la Babuc. Era tata. Babuc, Da. Păi da, că aici stilul erau nașenoci. Păi, iata este, fratele lui Iata era nașul nostru, Bitiță pe mine. Da? Da. Fratele ei. Fratele lui Iati. A, și ei? E, da, Bitiță pe mine, da. Bitiță pe mine. Cum s-a tras atunci anunta? S-a tras cu proxenie? Cum s-a tras? Tine aveai atunci 20 de ani. 20 de ani. Aha, tinic erai. Și făcut proxenie? Cum s-a tras? Nesse tată eu cântăm de asta. Aha. Este bural cu șencă fea tuptară. Dar eu văzut și Iata tine, eu văzut și. Nu vedeam pe la bală, nu jucam bal cu ele. La bal, da. Păi era nic, Lale, era nic. Și Iata era nică. Nu vezi pe someni, că doamna lapta mata. Să tată era bătrân și se mai mocht, el să-mi nesurat. Da. Stățea misorat, și Că erai cel mai nic din familie și, da, Și nesse tată eu cântăm și ați numtă. Nesse cu locul, dar o a sosit. da, apoi toamna te sunt numtă. Iata când e faptă? 30, 30. Și era nică, 19 ani avea. 19 ani. Nică, da. Ok, nu mă tabanează? Iata a murit. Da, a murit. Iata a murit, da. Deci cum s-a tras anunțele? Cât ținea? Câte zile? De joi începea. Joi, Sămita. Sămita, Sămită. E. E. Făcea pâine cu sămita. Până cu sămită, da. La toate neamurile, joi seara la masă. La masă, da. Și apoi te-ai invitat și ai zis că pe care te-ai invitat și făceai invitație. Dar le zeai hoară să chem oamenii sau aveai invitații fapte? Sfățea sau? Păi zice că avea invitații.
Sau nu-i să ia chei cu boațe așa? Nu, cu invitații. Făceați invitații la vremea aceea, mă? Da. Bravo! De mână le ția cu scăticiou. De mână. Ți-mă șuteață, da. Uite. Aha. Și de acum, vinerea, ți se vrea? Vinerea, urca pe sul. Vinerea să scutea paia a fetei. La feată, să scutea paia. Da. Dicea lumea dividea paia. Și spățea făsui că era vineri și nu se mânca. Deci vedea paia fetei. Da, la feată, naș feata și scutea paia. Da, vinerea. Bine, așa mi-aduc aminte. Și de apoi sâmbătă era la feată? La feată, nu da la feată. Sâmbătă se ia la feată, duminică se ia La ficior. la ficior. Da. Se ția separat nunțile. Nunțile, da, se făcea separat. Și bărbații stăteau separat la alea atunci. Da. Tu în cameră numai și bărbații la nuntă. Bine, așa mi-aduc aminte la NASA, nu? Da. Păi erai naș. Nu s-a drat tu casă? În casă? Casă. Nu s-a drat tendă țiva? Nu, în casă, în casă. Păi la Nitasifu, nașul, de-ați zic, că nașa era nașa noastră, cum s-ar zice, iata, și la Nitasiu cunună pe fratele tata. Mi-aduc aminte la nașa noastră. Mulierile și de-a tu nu dă, Bărbații unul dă și Mulierele separați. Da. Și cânta, bărbații cânta. Nu șuteați cânta. Da. Mielii nu cânta? Muierele nu cânta. Cânta și muierele. Cânta și ele, nu? Cântau și ele. Da, cântarea lor era tot polifonică, nu? Sau e? Cum era? Tot cu e. Cântarea lor era tot cu e? Cu e. Tot cu e, da? Tot cu e, da. Acelei cântecele din vestă nu le mai știm la ei. Acelei cu Fluria, când le cântați, țițari Hari Fluria, țițari Hari... Stulia. Da, Stulia, e. Uite, este, poate că știi la Rita, să nu mai ți aminte. Nu-ți mai cântă tora, nu-ți mai cântă tora. Doamne, băgăți că câți bani are acel și fața cea. Asta, dar câți ani de să tine că nu-ți mai cântă tora? Că tora nu pare să mai cântă. Ce om știi să cântă românești, macedonești. Știu. Nu știu să cântă de. Da, Nelu știe, da, cântă în șapă, Nelu, da. Da. Nelu știe să cântă, uite, poți să o iei pe Nelu să o să doară în șapă cântă. Da. Dar apoi luni s-a dat ceva? Luni, Lunii de-am avească noi. Vinea soia fetii. soia fete Vinea la... Nu, lunta hinea să scutea paia la ale. Lunta hinea să scutea paia. Pe aia după masă Vinea cu scrii. cu scrie. Luni să scutea paia și se arăta la neama ficiorul și dădea cadourile. Da. Paștamali, stranii, ți dădea la neama ficiorul. Paștamale sunt o... Prosoape, paștamali, dar îți dădea paștamal. Și seara, ți zicești că s-a dat Seara vinea neama fetii, îți vedea cum s-a aranjat feata, știi, să-i vadă camera, că până seara s-a aranjat camera fetii cu paia țea naua și vinea și spățea nici ună petrecere, luni seara. Până stătea mult atunci. Că la re, ți-aduți aminte că neama fetii nu vinea la nuntă duminică seara. Da. Nu vinea părinții. Păi, îți zici că ghinea, ei a dat nunta sâmbătă. Dar la feată, dar pe aia, feata o luau și neama fetii nu mergea la nuntă duminică seara. Duc ei, Aici, da. aici. Dar ghinea de apoi luni, nu mai Vinea de videa feata, da. Da. Vinea... Și atunci ați biti seara bănii, nu? Da. Că nu ajungi joi, vineri, sărbătă, duminică, luni, țiță. Da. Noi tine făcești la vestile tale, așa. Că noi apucăm vremea țeau când făceam. Și ții fumeale aveți, ai un ficior și Dau fete și doi ficioare. Care sunt? Mariana, Olimpia, Stai, Da. deci Mariana Becali. Becali, da. Așa. Ferraro Olimpia. Ferraro. Așa. Teja Ion. Sotirel și Nelu. Sotir. Sotir și... Neu, Sotir, care o aveai la letrii de băgat și al sotirelor nu mai stă? Care era sotir? tata meu. Deci scrie ceva sotir? Sotir? Beatrice Anastase? Sotir, așa, da, băgat și noi la tată. Mamă ta, ei iumurile părințile a tăi. Tata mă la Dâlgă, 1955, doamnă. Și ești dată ta? Mama mă 71 la Tular. Da, mi-aduc aminte, da. Mi-aduc aminte. Asta Mariana băgași după
Malta. Mama, Maria, da. Maria, de fapt. Și ai stat după Afentul, Bia, Olimpia. Olimpia e Bia. Da. Și am lăsat și în casă cu ficiorul Naimanic, nu? Asta Da, e cu Nea. Arada. Așa este, da. Asta e Arada. Păi, la Litanții Structuri la Tunar. Când vă mutat la Leaua? Aveți 15 ani? Minte de revoluție. Înainte de Revoluție, da. Stai, Hema, să le îngrăpsim și Da, astea. da. Când vă luară frumușița, cât ani și dus? Ținți ani? Ținți ani, nu? Acolo, cum bănați? Vă lăsați lucrați? Cam la fermă. Și vă plătea... Că la cințile eram Deci era aproape geaba. geaba. Și niții bani nu vă dădea de astea produse? Furam, în Vițești furam, Partidul Comunist de Vițești furam. Că stă în casa cu furamele. Daniel, trece, o stai jos. Stați liniște, e ok. Nu prea știu. Care vine? Ți-au fu bani greu. Sotire. Ziua. Bună. Ce m-am zis? Da, sotire. Da, mă. Si faci sotire. Ia venim la valitate să întrebăm că știa câte lucruri că nini a rămas în... Bună ziua, Alexandru. Bună. Dar de ceva singur. Singur, tu erai la dăsul. Da, erai la tot. Vineri mă internez. Vineri. Voi ce faceți? Am luat un curs și vă știu ce faci. Ghine faceți că eu fost bolnav la lui, da. Bine vorbi cu Florin, că noi chim de la ficiorii sunt de la Societatea Românească, Da. așa, și Lari este una enciclopedie, mă. Deci Lari este ceva extraordinar. Este țără Dumnezeu sănătos. Deci e ceva nemaipomenit. Da. Tuti le știe, tuti. Mă, dar Mă trăiam, să te revem, fii atent, ții cadrul acolo. La suserea mea, 1980, la Vitasi, la noi, tu cort, așa, când mi-a susit mine. Vezi? așa, la cort. La cort, pe gran, nu știi cum făceam? Da. Ficiorul ți faci. Bine, Câți ani are ficiorul tău? 33, eu nu mă sunt joc. Lele, ficior e aici. Da. Asta e problema, mă. Aici e problema, tora, la tineretul aici. Mâncare, beare, n-am Aici sunt, așa sunt copiii, tora, comozi. Da. Bagă oară, Daniel. Bagă oară, Daniel, ești neamță. Soră-te că am univa și auzi. Mai nu e rău. Uite, eu m-am lăsat puțin mai târziu decât leatul meu. Și leatul meu, Monea, Hristos, Sunt socri. nu, dacă sunt socri, sunt papi. Sunt papi, ai dreptate, ghilițați. Sunt papi, așa este, da. Chirata de la care este? Da, mă, dar n-are ficiori. Ei n-au ficiori. Au vrut fete și de mărtarea Vânia. Hristos și eu. Hristos, da. De Constanța, De ce? socul meu a avdiat și socul meu a fășot. Combinația artiliat, fârșirot. Da. De asta Asta e Cojva. Cojva. Coșva. Cujba. C-O-J-V-A. Din Constanța. Mai țin oară, deci... Afensul era avdiliat? Avdiat. Dar nu mai trăiește niciun. Nu mai Erau 4 frați. Smuriceți. Da, e mult interesant că în cuscările astea avdiliat, Fășirot Sadra. Uite cum este și Sfântul Părințele ali George Vrană. Așa, da, Vrană, da. Asta noaptea vine, era în oraș și a țării, care fu Constanța candidat la primărie, Tănase Barte. Înțeleg tot așa, jumătate Fășirot, jumătate... Că era la Constanța, Fășiroți, lua și fete avdiate, lua și șopanii, că așa era acolo, că erau Știu, mai dar, de mulți. exemplu, Grămustean nu lua. Grămustean nu lua, asta Da, vreau nu, să știi. adică Cipan crezăți. Da. Cipai nu, Cipan nu lua. mai degrabă Da, lua. o să luat. Aua. Tora, da, mai modern. Mihal Stav avea unul ban. De la Cugăniceanu, a luat de asta, de la Coară. Din când erați voi... Nu, atunci nu. Deci ăla nu-ți mai luară. Mai luară, da. Sunt mai multe. Sotire, știi, aici ficiorii rămaseră. Și atunci a rămaseră înisurat, știi? Să mă lasă Să păi bateria. nestă, Să începeți. Da, poți să... Deci când dă cu aia, îi dă muzica. Fuți? Gata? Hai, spuneți. E care așa pe cineva. Fuți. Cum vine la ea, amestecăm tu mucani. Mucani, legea o hută, ne fugige la mea tută. Fug piciorii, fug și fete, nu întreabă de demnitate. Nu poți să zici ceva. Zic că așa e legea oa. Deci susținele să te să ne cu pala scoasă.
Hai, scrie, doar, hai. Hai, stop, tora, va te plăcăsesc cu mas mai poți să nu zici nu, are el le înregistrări și va să armână, dar mas mai poți să nu zici, Ca să scrii. cum vine la Iliani, Hai să amestecăm cu mucani. Să ne sticăm cu mucani. gata, să nu amestecăm cu mucani. Mucani e legea avută, Mucani, legea U, urât, Legea urută. ne fugi una mea tută. Urută, mi fuzi giuna mea tută. Giuna mea tută. Fug ficiorii, fug și fiate, nu trebuie de delitate. Fug ficiorii, fug și frate. fug și fete, nu întreabă, Dadili, ștate. Tati, Nu întreabă pe părinți. da. Nu întreabă dadili, ștate. nu poți ca să-ți dă ceva, Nu poți ca să le dă ceva. zic că așa e legea. Stai, nu poți ca să-i dă stiva. Zăc ca așa e legea oa. Simșat. Da, extraordinar. Tot Aristidii cu tine un fețit. Da, Oa, oa. extraordinar. Da, legea oa. Bravo la lege. Stămânați și se înveastă, Stămâna ți sfățea în veastă. ele se strălucească, zică străluiască. Stămâna ți sfățea în veastă. N-avea voie să iasă mai, el zicea. Ți sfățea în veastă. El îți ducea? El îți ducea să... Străluiască. Stârguiască, adică, dar este un zbor românesc, dar nu știu. Da. El îmi zicea stârguiască. Adică obiceiul mucânesc. Da, ok, ok. Nu, dar dacă era obiceiul Când mucânesc. să știi Ilia în casă, te-ați amec cu pala scoasă. În casă, tia-țea, nec, cu pala